Oficial este 1 decembrie și refuz să te las să postezi același conținut plictisitor pe care toată lumea îl postează în cea mai importantă lună din an. Așadar, ca să te ajut să ieși în evidență, am creat o listă de idei de serii de autor pentru că vreau să fii creatoarea pe care oamenii chiar vor să o urmărească. Fă un screenshot la ideile pe care tocmai le-am afișat și folosește-le chiar de azi dacă vrei. De asemenea, o să le postez și în stories, dar simt că ar fi util dacă aș explica mai mult cei cu aceste serii de autor ca să știi cum să le implementezi corect. Începem cu Decembrie în culise, în care expui cum arată de fapt decembrie în spatele brandului tău. Haos, cutii, laptop deschis, jucării, pisică pe tastatură, comenzi cu clienți, shooting-uri, ședințe de coaching. Poți să faci zilnic sau săptămânal videouri scurte de 10-30 de secunde, nu foarte editate. Această idee este extraordinar de bună ca tu să dezvălui ceea ce toți vor să vadă, adică povestea brandului tău din culise. Mergem mai departe la 2025 în X momente, în care arăți momentele cheie din 2025, cum ai crescut tu și brandul tău. Nu e doar de nostalgie, ci este mai mult de atât. Este poziționare. Uite cine sunt eu, ce am făcut și ce am învățat. Bineînțeles, X reprezintă numărul momentelor pe care vrei să le reprezinți și numărul de videouri pe care le vei face. Continuăm cu Advent Calendar 2025, în care în perioada 1-24 decembrie oferi oamenilor în fiecare zi mini-resurse, idei, template-uri, tips and tricks, reduceri sau chiar bonusuri. Te rog eu, nu vinde, împachetează valoarea ca pe un cadou. Închei cu seria Nu deranjați, care este preferata mea și cred că poate fi aplicată în orice nișă. Prin aceasta poți împărtăși toate modurile în care faci față stresului în perioada sărbătorilor, cum mergi la masaj, cum asculți muzică, cum citești o carte, cum petreci mai mult timp cu familia și prieteni. Oamenii vor să conecteze cu oameni reali, nu cu branduri. Ok, dragilor, este 1 decembrie. Cine intră în horă să creeze una dintre aceste idei?